Horoscop. Neti. Da, aspecte frumoase. Luna trece pe lângă Marte, e acolo ceva acidulat. Dar mai sunt și alte aspecte. E foarte bine. Nu, mă, Neti, dar și șampania e acidulată. Da? Păi n-am zis că e rău. Hai să vedem. Vrei să comandăm o șampanie? E prea dimineață. Bine. Da. După. După. Bună dimineața! Cod QR de scanat cu telefonul mobil ca să vedem pe site ce se întâmplă la horoscop. E o zi acidulată. Balanța, vi se fac niște oferte de lucru, dar o să vă consultați întâi cu niște persoane competente ca să știți dacă e potrivită vouă munca respectivă și după dați răspunsul. Scorpion, poate vă faceți timp să vă ocupați de casă, sunt multe treburi care or să vă solicite și o să trebuiască să vă ocupați și de voi, de sănătatea voastră. Săgetător, sunt oameni care vor să vă ajute, să vă susțină și o să desfășurați diferite activități care să vă aducă satisfacții morale, că o să ajutați și voi la rândul vostru alți oameni. Capricorn, se poate să vă curteze cineva pentru un job și dacă tot aveți de gând să faceți o schimbare, poate vă dați acceptul. Vărsător, o invitație în oraș, vrea cineva să vă facă o surpriză și să vedeți un film, o piesă de teatru, să mai ieșiți din rutina de zi cu zi. Pești, ați putea face niște achiziții pentru casă și să vă vedeți și de concediu și, nu știu, să încercați să rezolvați mai multe lucruri, pentru că e un suport astral favorizant. Berbec, o să dați drumul unei activități care să vă aducă atât prestigiu cât și câștiguri financiare și se poate transforma într-o afacere în toată regula. Taur, e posibil să apară un proiect care să vă acapareze cu totul și să lucrați cu spor și să luați și bani ca lumea, că o să se bucure de succes. Gemeni, poate vă așezați la masa negocierilor, să cereți cât considerați că vi se cuvine în cazul unui parteneriat și o să țineți la principiile voastre, deși mai puteți lăsa un pic și de la voi. Rac, o să vi se recunoască valoarea în cadrul unei ședințe sau la un nivel mai mare și o să căpătați mai multă încredere ca să vă puneți planurile în aplicare. Leu, se poate să schimbați profilul, să încercați altă profesie sau să deveniți independenți, liberi profesioniști, să nu aveți șef, știu eu, dacă s-ar putea. Fecioara, se rezolvă o chestiune contractuală și o să vă puteți cere drepturile să primiți banii cuveniți și restul. E o zi acidulată. Andreea, Mihai? Neti, mulțumim. Da, mersi, să rămână. Gladys, o gorilă de la grădina zoologică din Cincinnati, Statele Unite, a devenit mamă pentru prima oară. Și după cum arată imaginile, se achită cu brio de cea mai importantă sarcină din viața ei. Gladys și-a adus puiul pe lume în weekend. De atunci îl ține strâns în brațe, îl hrănește și îl mângâie pe creștet. Cum lucrurile merg ca unse, angajații se mărginesc să supravegheze mama și puiul de la distanță. Imaginile adorabile cu cei doi au fost publicate online pentru a le da de veste vizitatorilor că Gladys nu poate primi deocamdată oaspeți. Gorila face parte dintr-o specie pe cale de dispariție. În captivitate, populația a crescut constant. Numai la grădina zoologică din Cincinnati s-au născut până acum 51 de pui. Așa ceva drăguț. După Gladys n-ai venit. După Gladys niciodată. Dar ai văzut ce serioasă, mă, dar cu câtă dragoste. Da, era toată statuie de serioasă. Fabulos. Arată natura. E ceva... Mamă responsabilă. Da, Doamne, da, și exact. ăla care era ca o jucărie, ca o jucărie. Dragii mei, Ia să... A venit și jucăria mea. accentuat în nord-estul României, unde temperaturile se apropie de normal, 18-19 grade în Bucovina. În majoritatea zonelor se face mult mai cald decât ar fi normal. În Banat se ating chiar 32 de grade. Atmosferă însorită în sud, soare de asemenea și în sud-est. În rest, cam înnorat, se adună norii, deci și în Moldova, Carpații Orientali, o să fie ploi slabe trecătoare. Vedem cum arată lucrurile în fiecare regiune. Dobrogea și Bărăganul. Acum dimineață e ceață în unele zone, atmosfera devine foarte plăcută mai târziu.
Temperaturile mai mari decât ar fi normal se duc până în 27 de grade pe la Călăraș, dar pe litoral în continuare valori mai scăzute, undeva între 23-25 de grade. Mai sus, în Moldova sudică și nordul Munteniei, destul de rari norii pe timpul zilei, apar un pic pe la Focșani pe acolo, vântul însă bate mai tare cu 50 de km pe oră, după prânz undeva până în 26 de grade în toată provincia. În nordul Moldovei și în Bucovina se cam adună norii și vin ploi slabe, e adevărat. Apare și soarele pe timpul zilei, temperaturile scad față de ieri, undeva între 18-19 grade la Suceava până la 26 la Bacău. În nordul Transilvaniei și în Maramureș e cam schimbătoare vremea, doar la munte, mai pe după masă, poate cad câțiva stropi de ploaie și vor fi undeva până în 27 de grade la Bistrița și Baia Mare. În vestul țării se adună norii, dar nu se anunță ploi deloc, apare puțin soarele pe timpul zilei, pe timpul nopții plouă, dar pe suprafețe restrânse în Crișana și în Banat. Temperaturile mai mari decât în oricare altă regiune se duc până în 32 de grade, iată, pe la Timișoara e cel mai cald din țară. În Transilvania, acum dimineața e cam rece în depresiuni, a apărut și ceața. Aici însă mai târziu se va încălzi, pe la amiază 24 de grade la Miercurea Ciuc, 29 de grade se ating la Alba Iulia. În Oltenia încă o zi absolut superbă, soare, senin complet, temperaturile mai potrivite pentru o lună de vară, după prânz undeva pe la 30 de grade la Drobeta, Turnul Severin și Craiova. Și în sudul țării se anunță vreme frumoasă, și pe aici e foarte cald pentru septembrie, cer curat toată ziua și la amiază se ating 29 de grade la Alexandria și Giurgiu. La București încă o zi cu vreme caldă, va fi foarte frumos. Cer senin, 29 de grade la prânz. Vântul prinde putere mai pe seară și la noapte apar câțiva nori. Spre dimineață avem 14 grade, presiunea este normală, optimă și staționează acolo. La munte, temperaturile încep să scadă, răcirea vremii se simte în special în masivele estice, unde o să apară și ceva ploi, în rest atmosfera e schimbătoare, înnorări, scurte momente cu soare, condiții să apară ceața pe văi și în depresiuni. La noapte, în munții Banatului, vântul începe să bată cam tare. Ceahlău, cum ziceam, scădere de temperatură 13 grade. 20 de grade sunt astăzi în Semenic, la Păltiniș 21, la Predeal 22, la Stâna de Vale 23. Atât deocamdată, în câteva minute vedem cum arată vremea la nivelul Europei. Vă invit la teatru. Vineri avem la Teatrul Luceafărul Răpire, sâmbătă tot la Luceafărul se joacă Omul care a văzut moartea, iar duminică plecăm la Ploiești cu Hurly-Burly. Da. Problemă. Am un cal care se numește Norocosul 13. Un cal? Da. Calul acesta a participat la cursele de la Westcott din Anglia, dar nu a câștigat niciodată nicio cursă. No. La un moment dat se organizează o cursă la care calul Norocosul 13 câștigă cursa de departe. De departe o câștigă. Dacă jocheul n-ar fi povestit cum a câștigat calul cursa, nu s-ar fi aflat niciodată. Cum a câștigat calul cursa? Cum ai zis pe final, Dacă jocheul nu ar fi povestit cum a câștigat calul cursa, nu s-ar fi știut niciodată. Cum a câștigat calul cursa? Bine, Florin, ne gândim. Da. Mergem mai departe, doamne și domnilor. Un incendiu violent a cuprins aseară un depozit din sectorul 2 al capitalei, într-o zonă cu blocuri și case. Au ars alimente, băuturi, dar și substanțe chimice, iar un fum negru și toxic s-a împrăștiat în tot orașul. În apropierea depozitului se află și o stație de alimentare cu carburant pentru uz propriu, așa că alerta a fost la nivel maxim. Peste 150 de pompieri au intervenit.
unii chemați de acasă. Flăcările au mistuit mai bine de 7.000 de metri pătrați. N-au fost raportate victime, însă un pompier a avut nevoie de îngrijiri medicale la fața locului. Deocamdată nu este clar ce a provocat incendiul. Cert este că pagubele sunt uriașe. Alarma s-a dat în jurul orei 20, după ce flăcări violente au început să iasă din depozitul aflat pe fosta platformă industrială Antrefrig. Noi am simțit mirosul și am auzit sirenele și am ieșit afară. Eu am magazinul de aici din față. Și ne-am uitat și am văzut flăcările, se vedeau flăcările. Locuitorii din zonă, dar și cei aflați în locuri mai îndepărtate, au primit mai multe mesaje RoAlert, pe măsură ce fumul a devenit tot mai dens. Au ars alimente, băuturi răcoritoare, alcool, dar și substanțe toxice, diluant și vopseluri. Calea de acces spre incendiu este blocată, iar pompierii au trimis mesaje RoAlert pentru că în zonă este foarte mult fum. Localnicii au fost avertizați să închidă ferestrele și să nu iasă din locuințe. Foarte greu, e cu respirația. E fumul ăsta, necăcios. V-ați speriat? Păi ne speriem, că uitați, nu vedeți ce fum e și ce mirosie. Majoritatea proprietarilor și-au luat mașina, dar îmi fac griji că văd că focul totul se întețește. În loc să se diminueze, sunt și produse chimice, sunt și butelii, sunt amoniac. Toate familia mea trăiască de acolo. Bună. Da, dați-le dumneavoastră. Mari iau acolo pentru familia mea, pentru marfa care am trăit cu ea până acum. Am fost nevoit să eliberăm toată flota auto pe care o aveam parcată în fața fabricii de semifabricate pe care o aveam înăuntru Antrefrigului. Lucrurile sunt destul de teribile, cel puțin fumul era unul foarte intens și flăcările atingeau o înălțime destul de tulburătoare, cel puțin pentru noi, ca cei care aveam activitate economică acolo. E îngrozitor. Locuiți în apropiere? Nu. Lucrez aici și am venit că m-a anunțat un client că a luat foc. Intervenția pompierilor este una dificilă din cauza suprafeței mari și a materialelor depozitate în interior, iar aici în zonă nu se poate respira deloc. Această construcție nu deține autorizație de securitate la incendiu. Hala în unele porțiuni este prăbușită, acoperișul a căzut spre interior, se acționează preponderent de la înălțime cu autoscările. Au fost angrenate în mod progresiv la fața locului 26 de autospeciale de stingere. La stațiile de monitorizare a aerului s-au înregistrat depășiri ale concentrațiilor de particule toxice de până la 7 ori peste limita admisă. Fumul a fost purtat de vânt în toate sectoarele capitalei, iar pe unele șosele șoferii au circulat ca prin ceață. 3 locuințe au luat foc ieri la Craiova. Pompierii s-au luptat mai bine de 3 ore cu flăcările, însă una dintre case a fost distrusă. O familie a rămas fără adăpost. Construcțiile se aflau la mică distanță una de alta, iar vâlvătaia s-a extins cu repeziciune. Incendiul a pornit la acoperișul uneia dintre case, apoi s-a extins cu repeziciune la alte 2 locuințe, spun martorii. Nu mai era nimic, la vecinul deja se extinsese peste tot. Am vrut să salvez măcar casa de la vecină, dar dacă nu mai era apă, n-am putut să fac absolut nimic. Locuința care a ars complet nu era asigurată, iar oamenii nu au unde să se ducă. Soțul se uita la televizor. S-a trezit dintr-o dată că strigau vecinii că arde sus. Sau prin spate ceva. E groaznic. Eu încă nu conștientizez, deci acum sunt încă în stare de șoc. Și celelalte 2 case au fost serios afectate. Salvatorii au intervenit cu 5 autospeciale cu apă și spumă. Misiunea a fost îngreunată puțin datorită căilor de acces care sunt foarte înguste. De asemenea, la sosirea forțelor de intervenție, incendiul se manifesta generalizat la una dintre casele de locuit. Cel mai probabil, un scurt circuit a declanșat incendiul, spun pompierii. Percheziții în această dimineață la Timișoara. Polițiștii de la Serviciul Arme și Explozibili au descins la 2 adrese din oraș. Anchetatorii suspectau că mai multe persoane dețin arme și muniții, așa că le-au verificat locuințele. La una dintre adrese, bănuielile s-au confirmat, potrivit unor surse din anchetă. Vom reveni cu amănunte pe parcursul zilei. Au fost lacrimi de bucurie ieri pe Arena Națională. Cei 1400 de absolvenți ai Universității de Medicină și Farmacie Carol Davila au sărbătorit alături de prieteni și de familie. Au rostit jurământul lui Hipocrate, iar catalogul a fost deschis pentru ultima oară. Cei mai mulți dintre viitorii medici spun că vor rămâne în țară pentru că este nevoie de ei aici.
Alături de cei 1400 de studenți au fost în jur de 20.000 de susținători. În aplauzele acestora, absolvenții au fost chemați pe scenă. În public i-am întâlnit pe soții Șelaru din Prahova. Părinții au muncit 6 ani în Anglia pentru a-l ține pe Bogdan la facultate. Acum s-au întors acasă și sunt fericiți că fiul lor va deveni medic. Cum au fost cei 6 ani? Au fost grei, au fost intensi, dar într-un final am răzbăvit, să zic așa. Îmi doresc să rămân în țară, îmi doresc să stau aici, să fac bine semenilor mei. În sfârșit, cum ar spune Caragiale, după lupte seculare care au durat mai bine de 20 de ani, iată visul împlinit, da? Fiul dumneavoastră este aproape medic. Aproape medic. A fost greu, dar suntem fericiți și împliniți. Cei mai mulți dintre tineri nu au planuri să profeseze în străinătate. Foarte emoționantă și nu mă așteptam la asemenea eveniment și atât de frumos. Ai învățat mult? Da, constant aș putea spune. Cred că e nevoie de medici în țară. S-a încheiat o etapă grea din viața de medic, dar urmează alta și mai grea în care trebuie să facă niște alegeri și să se dedice în totalitate pacienților. Au fost cei mai frumoși ani de până acum și eu cel puțin regret că se termină acești 6 ani. Am format prietenii care o să dureze mult. O treime dintre sărbătoriții zilei sunt străini. You studied a lot? Not as much as I should have. Why did you choose Romania for medicine school? Well, I had some family here and also had a gap year, so instead of just taking off a break, I thought, let me come to Romania, and I ended up enjoying a lot more than I thought I would. Sistemul sanitar de la noi a început să ofere niște condiții mult mai atractive și sistemul educațional e altul și mulți dintre ei sunt studenți din 30 de țări, printre care Statele Unite, Australia, multe țări din regiunea Africii, a Orientului. Următorul hop și cel mai greu pentru viitorii medici va fi examenul de rezidențiat. Unul din 5 români doarme mai puțin de 5 ore pe noapte. Asta ne arată cel mai recent studiu privind calitatea somnului. De vină sunt grijile, dar și folosirea ecranelor înainte de culcare. Numărul celor care au declarat că nu se odihnesc a crescut în ultimul an. Specialiștii pun totul pe seama contextului global îngrijorător. Fie că adorm greu sau se trezesc de mai multe ori pe noapte, pentru 4 din 10 români, cauza principală este stresul, arată cele mai recente date ale unui studiu național privind calitatea somnului în România, realizat de Centrul de Cercetare și Diagnostic al Bolilor Neurologice din Cluj-Napoca. Depinde de stresul de la muncă, de stresul de zi cu zi. Totdeauna adorm greu, trebuie foarte multă vreme să adorm. Mă trezește cel mai mic zgomot. Datele sunt și mai îngrijorătoare dacă e să comparăm rezultatele cu cele de anul trecut, când doar 1 din 3 români a declarat că nu reușește să se odihnească în timpul nopții. Aproape 70% dintre români declară că nu dorm foarte bine. Trăim într-un context global care este stresant și pentru prima oară credem noi că am avut date care să arate că acest context ne afectează somnul. 1 din 5 români doarme chiar mai puțin de 5 ore pe noapte. Deși 8 din 10 români conștientizează importanța somnului, cei mai mulți au obiceiuri care îi împiedică să aibă un somn odihnitor. Stau în fața ecranelor. Cercetătorii recomandă o rutină constantă înainte de somn, să pregătim dormitorul, fără surse de lumină și o temperatură medie de 20 de grade. De asemenea, cititul, sportul și animalele de companie pot îmbunătăți calitatea somnului. Dorm foarte bine, domnișoară, cu soția, normal. De 3 ori pe săptămână merg la sală, după aceea câteodată la fotbal, fac duș și somn. Trebuie să mă plimb și eu un pic, nu numai cățelul. Dormim cu cățelul de foarte mult timp. Avem și sentimentul că suntem într-o zonă de siguranță și de protecție. A ne însoți cu un animal de companie, avem parte și de autoreglare emoțională. Potrivit aceluiași studiu, doar 54% dintre români reușesc să adoarmă în primele 30 de minute, iar pentru mai mult de 60% dintre români, trezitul dimineața este un adevărat chin. Cel mai puternic taifun de anul acesta a făcut victime și a provocat inundații în Taiwan. Ploile au umflat un lac, iar apele dezlănțuite au spulberat un pod rutier. 14 oameni au murit și 30 au fost dați dispăruți. Peste 7.000 de taiwanezi au fost evacuați din cauza inundațiilor. Taifunul Ragasa a lovit și Hong Kong cu rafale de 195 de km pe oră și valuri de 5 metri înălțime. 500 de zboruri au fost anulate.
Următoarea țintă a furtunii este provincia chineză Guangdong, unde nu mai puțin de 370.000 de localnici au fost evacuați. Școlile și magazinele nu își vor deschide porțile, iar transportul în comun a fost suspendat. Să nu vă plângeți când o să vă doborâm avioanele cu care încălcați spațiul aerian al statelor NATO. Avertizmentul a fost adresat Rusiei de șeful diplomației poloneze. Incursiunile rusești în Estonia, Polonia și România au făcut ieri și obiectul unei reuniuni a ambasadorilor din cele 32 de state membre NATO. Estonia a solicitat consultări în baza articolului 4 al Tratatului Nord-Atlantic, după ce avioane de vânătoare rusești au pătruns vineri pe teritoriul său. Solidari și fermi, ambasadorii statelor NATO au subliniat că incidentul din Estonia se înscrie într-un tipar de comportament irresponsabil al Rusiei. Russia's reckless actions, which are escalatory, risk miscalculation and endanger lives. Allies affirmed yet again that our shared commitment to collective defense is unshakable. Într-un interviu pentru știrile ProTV, Martin O'Donnell, purtătorul de cuvânt al Comandamentului Suprem al Forțelor Aliate din Europa, a amintit că România este parte în operațiunea Santinela Estică, vizând securizarea flancului estic al NATO, de la nordul îndepărtat până la Marea Neagră. Those capabilities has the ability to be sent anywhere along the Allied territory. That includes very much so Romania. So while a force may be deployed in one country, it would be naive or incorrect to think that it cannot be deployed to another country very, very rapidly at time of need. What the people of Romania should know is that NATO is absolutely committed to their security, to their defense. Aliații din NATO au confruntat pe un ton ferm Rusia în cadrul reuniunii Consiliului de Securitate cu privire la repetatele încălcări ale spațiului aerian NATO de către Rusia. If another missile or aircraft enters our space without permission, deliberately or by mistake, and gets shot down and the wreckage falls on NATO territory, please don't come here to whine about it. You have been warned. We strongly condemn Russia's reckless and dangerous behavior, which directly endangers even more international peace and security. Now it is Estonia. Last week it was Romania. Before that, Poland. In the case of Romania, in most of these cases, there were involved drones of Iranian origin. Even a perceived lack of reaction from the international community, especially this Council, might encourage future provocations. Consiliul de Securitate al ONU s-a reunit de urgență la solicitarea Estoniei, al cărei spațiu aerian a fost încălcat de 3 avioane de luptă rusești. Violation is crystal clear and Russia is lying again, as it has been lied before several times. We remember the occupation of Georgia 2008, 2014 Crimea, 2022 aggression against Ukraine started. So please don't lie again. Principalele aeroporturi din Danemarca și Norvegia au fost închise, lăsând 10.000 de pasageri blocați, după ce au fost observate drone în apropiere. Dronele au dispărut și deocamdată nu au fost identificați suspecți. Florin. Cald și azi. Da, de mâine... Tot de mâine se mai răcește, da? Astăzi avem 32 de grade pe la Timișoara. De mâine începe să se răcească, se face chiar mai rece decât ar fi normal. În Europa să vedem ce se întâmplă. Astăzi o să plouă pe partea vestică, pe zonele centrale, iar în sud averse cu descărcări electrice. Pot să strângă cantități mari de apă, în special în centrul Europei. În Germania a fost emis un cod roșu de ploi foarte abundente. Mai plouă și pe partea nordică pe acolo și pe nord-est, iar în nordul Scandinaviei și în zona Alpilor o să ningă. Temperaturile sunt în scădere în cea mai mare parte a Europei. În partea sud-estică, în zona țării noastre, vremea rămâne călduroasă în continuare. Atmosferă instabilă astăzi pe partea vestică, pe zona centrală a Europei și pe sud aici, iar mâine ploile se extind și pe zona țării noastre. Mai vin ceva precipitații și pe nordul extrem.
după care se concentrează ploile pe Mediterană. Undeva pe vineri ploile dispar din zona țării noastre, se îndreaptă vremea, deci vineri, sâmbătă avem vreme mai bună. Un alt val de ploi o să apară în vestul extrem și pe nord-vest acolo și rămân acestea din centru-sud, sud și sud-est. La început vremea e caldă în sudul Europei, mai ales acolo în sud-est. În rest, temperaturile sunt sub normalul perioadei, iar cel mai rece este în partea nordică extremă pe acolo, apoi se răcește pe partea estică, inclusiv la noi în țară. Aerul cald pătrunde în celelalte regiuni și se duce până sus, în peninsula scandinavă. Vedeți că se face foarte cald acolo. La noi în țară astăzi se răcește accentuat în nord-est. Pe aici temperaturile se apropie de normalul acestei perioade, 18-19 grade la Suceava. În schimb, în restul zonelor e cald, mai cald decât ar fi normal, și în zona Timișoarei se ating 32 de grade. E o atmosferă însorită în sud, în sud-est. În rest se cam adună norii, vedeți, și o să vină și niște ploi prin Moldova, Carpații Oriental, dar sunt ploi slabe trecătoare. La noapte plouă puțin și în Crișana, Banat, Maramureș, probabil și prin zona Transilvaniei. Vântul bate cam tare în est-sud-est, ajunge la rafală la 50 de km pe oră și până la ora 9 vă reamintesc că este cod galben de ceață densă pentru mai multe localități ale județelor Călăraș, Tulcea și Harghita. Pe aici este vizibilitate foarte redusă, sub 50 de metri. Dacă circulați pe acolo cu mașina, aveți grijă că e periculos. Atât pentru moment. Puțin mai târziu vedem cum arată vremea în fiecare dintre regiunile țării. Continuăm. Dacă vă este teamă să mergeți la stomatolog, avem vești bune. Vorbești așa cu dinții strânși, nu se... În prezent, 2 tehnici reușesc să reducă anxietatea. Le explicăm la Doctor de Bine. Bună dimineața! Orice tratament medical poate presupune neplăceri. Unul dintre cele mai importante instrumente ale medicului pentru neplăceri este empatia. Studiile spun că ajută cel mai mult pacientul să fie compliant, adică să respecte tratamentul. Există pacienți care au o frică reală de stomatolog, care se accentuează în fața unor proceduri stomatologice complexe. De aceea este nevoie ca medicul protetician să nu fie doar un medic, ci să fie și un psiholog care să ghideze pacientul pe tot parcursul acestor etape. Stomatologia modernă oferă acum realizarea unor zâmbete spectaculoase. Este important să corelăm și emoțiile și dorințele pacientului cu un rezultat realist. Cât durează tratamentul? Ce presupune? Care e rezultatul realist pe care îl pot obține? Sunt întrebări concrete care scad frica de scaunul stomatologului. Empatia e celălalt mecanism. Trebuie să încerci să te pui în locul lui, să te pui în locul pacientului din toate punctele de vedere, ceea ce implică și mai mult timp alocat pacientului, pentru că nu poți să înțelegi un pacient dacă vine 10 minute, să aloci timp pacientului în așa fel încât el să se simtă înțeles, să se simtă văzut când vorbim cu pacienții, să le explicăm noi medicii ceea ce au ei nevoie într-un limbaj pe care ei îl înțeleg. Pe mine mă interesează ca informația să ajungă la pacient. Nu contează neapărat limbajul folosit, dacă e medical sau mai puțin medical. Important e ca pacientul să înțeleagă ce se întâmplă și să înțeleagă și etapele de tratament. Frica severă în privința tratamentului medical are nevoie însă de psiholog. Traume preexistente, frici reale legate de tratamentele stomatologice, echipa medicală este antrenată să ofere acest suport emoțional în cazurile complexe în care pacientul necesită un plus de consiliere psihologică. Există și colaborarea cu un terapeut. În felul acesta există șansele cele mai mari ca pacientul să fie compliant, adică să respecte tratamentul.
Atât pentru astăzi, dar vă aștept și mâine cu informații din sănătate explicate pe larg. Toate detaliile sunt pe știrileprotv.ro. La revedere! A venit momentul pentru I Like IT. Haideți să vedem ce ne-a pregătit Marian Andrei. Bună dimineața, bine v-am regăsit. Nu e așa că ar fi interesant să punem o întrebare pentru proprietatea pe care noi ne-o dorim, să o închiriem, de exemplu, sau să o cumpărăm? Există o astfel de platformă pe care o vedem și noi acum, făcută de un român. Bună dimineața, Alex! Bună dimineața, Marian, și mulțumesc pentru invitație. Tu ai făcut o platformă care se numește Rent and Buy și am văzut că are această funcție de inteligență artificială, practic Chat AI, unde poți să întrebi cum ai vrea să arate proprietatea ta sau pe care vrei să o închiriezi, unde vrei să fie. De la ce a pornit această idee și uite cât timp fac eu demonstrație aici. Să sperăm că merge și că nu pică de la trafic. Sigur, eu am crescut jucând tenis de performanță și în timp ce toți colegii mei îl admirau pe Nadal sau pe Federer, pentru mine, sincer, eroul meu a fost Jim Simons. Pentru cei care nu știu, el este considerat cel mai prolific investitor a tuturor timpurilor. Dacă puneai $100 în fondul lui Medallion, acum aveai 1,8 miliarde. El a reușit să facă asta aducând datele și algoritmii în piața de investiții. Și motivul pentru care rezonez cu povestea lui este că el avea o politică. El a angajat doar doctori în fizică și matematică. Eu sunt fost olimpic internațional la fizică, a ajuns după cel mai tânăr societ pe Wall Street, unde am învățat un lucru, că orice decizie investițională, indiferent că e vorba de mii, milioane sau chiar miliarde de dolari, trebuie să fie făcută de date. Și ce legătură are asta cu dacă eu vreau să închiriez un apartament? Uite, datele în piața imobiliară sunt foarte importante. Eu când am revenit în Europa și am început să investesc în imobiliare, am realizat că majoritatea investițiilor se făceau pe bază de intuiție, ceea ce este complet greșit. Sau piața este extrem de netransparentă. Personal, am negociat 2 luni pentru un apartament care nu exista. Atunci, împreună cu cofondatorii mei, Alina Ceban și Valentin Buzea, am pus bazele Rent and Buy cu ideea de a aduce transparență și claritate în piața imobiliară. Deci este o platformă unde sunt listate diverse anunțuri, uite cum le văd și eu aici, care este, nu costă bani, nu? Da, platforma este complet gratuită. Noi ne luăm valoare prin a avea cât mai multă lume pe platformă. Așa că este contraintuitiv ca noi să taxăm lumea pentru listare sau pentru închiriere. Adică dacă listez aici un apartament sau eu caut un apartament, voi nu luați bani absolut deloc și rămâne valabil? Absolut deloc și noi ne propunem să rămânem așa indefinit. Păi pierdeți bani, din ce faceți bani? Noi facem bani prin metode alternative. Urmează să introducem subscripții către prestatori de servicii, așa că odată ce ai închiriat un apartament prin Rent and Buy sau l-ai cumpărat, în viitor vei putea să chemi o firmă de curățenie, să chemi un instalator, să chemi un electrician sau în momentul în care listezi un fotograf. Asta este parte din monetizare, dar principala monetizare vine din așa zisul business intelligence. Uite, hai să vedem cum funcționează. Avem aici un video demonstrativ cu cineva care caută un apartament de 2 camere și practic vorbește cu cineva. Nu este un om în spate. Este... Nu, vorbește cu cineva. Generația tânără interacționează cu search-ul diferit față de cum o făceam noi. Adică nu folosește un motor de căutare. Nu folosește un motor de căutare, folosește un limbaj uman. Pe lângă asta, limbajul uman e mult mai flexibil decât filtrele clasice. Tu poți căuta apartamente în zone cu aer curat, poate personalitatea ta e mai introvertită și cu timpul AI-ul va învăța că tu ești mai introvertit, poate îți recomandă zone mai sigure, mai retrase, în funcție de ce ți se potrivește ție mai bine. Tu ai făcut aici o căutare, deci apartament de 2 camere, Floreasca, București, sub un anumit buget, bloc după anul 2010 și practic el îți listează... Exact. Și dacă nu găsești apartamente, relaxează anumite constrângeri. Un filtru clasic nu poate să facă acest lucru. Dacă nu ți se potrivește, nu ți-l arată. Voi în momentul ăsta sunteți căutați de investitori? Noi avem o bază destul de largă de investitori care au investit deja în platformă. Este un grup de angels și un fond mare de investiții din San Francisco care ne ajută. Da, interesant. Dacă cine vrea să încerce Rent and Buy se numește, sunt curios cât de mult ține inteligența artificială să caute prin atâtea proprietăți. Felicitări încă o dată. Mai multe informații găsiți și pe site-ul nostru știrileprotv.ro în secțiunea I Like IT. Localnicii din Köln au găsit o modalitate pentru a scăpa de stresul cotidian. Se adună pe malul Rinului și țipă cât îi țin plămânii.
La fiecare ediție, numărul participanților a crescut. La ultima întrunire, 20 de germani și-au strigat oful și în același timp s-au bucurat de peisaj. Pentru a amplifica efectul terapeutic al acestei activități, fiecare doritor înșiră pe o hârtie problemele și nemulțumirile sale și le poate striga, dacă dorește. Țipatul ca metodă de eliberare a stresului nu este ceva nou. Cei care au creat acest eveniment spun că s-au inspirat din activitățile similare organizate în orașul american Chicago. Și uite așa... Doamne, ce bine că ai crezut că cine știe ce faci. Că țip? Da. No, ce ești pe stadion?